Ce e acolo, David? Ce e pe mâinile tale? Dă să văd și eu ce e pe mâini. Cati? Cati, ce faci acolo? Tu ce faci, Cati, acolo? Îl cauți pe David? Da, da. Hai, vină încoace, uite-l pe David. David, ce cauți acolo? Vino puțin să vedem ce ai pe mâini, da? Uite la mine. Ce ai tu, Neni, acolo pe mâini, ia? David, vino să spui și tu fanilor tăi ce ai pe mâini. Vino că te așteaptă fanii să-mi spui ce ai pe mâini, da? Păi trebuie să le spui acum că... Uite. Hai, vino. Ce se întâmplă, Neni? Despre ce este vorba? Uite-l. Pe mine. Vedeți că Catalea, pe mine m-am zgârit eu, m-am împiedicat de covorul Ia arată la mâna, verde. să vedem mâna. Întoarce mâna un pic, te rog. Deci, mânuța ta este verde. De ce este verde? Păi, Cati, Da. am fost acolo, m-am împiedicat de o scândură, da? S-am Așa. întors așa de covorul la verde. Dar ce sunt acelea? Ce culori sunt acelea? Carioci sau culori de Cariocă. pictură sau ceva? Cariocă. Cariocă, nu? Înțeles. Da, și când m-am întors așa cu spatele, direct pe mâna mea. Ai vrea într-o zi să ne pictăm? Să te pictezi tu cu Catalea și cu mine? Mai bine decât să nu vopsim gardul, să nu vopsim cu pictale. Deci să vopsim gardul de la În studio, toate nu? culorile curcubeului. Ok. Cu ieșul. Bine, așa vom face. Haide, dă-i din picior, că te... Te-ai nebunit pe toți în camera. Unde ai bine? Și acum așa? Aha, așa, hai. Hai așa. Panamera. Panamera. Și cu mâinile. Și acum așa. Este să băgăm pe YouTube, da? Să vadă lumea cât ne distrăm noi pe melodia asta nouă, care cred că este hit, da? Hit, dacă e hit, e Vă hit. pupăm, zi. Vă pupăm, pa. Pa.